Cel ce mai înainte ai fost învățător răutății și te-ai arătat arhiereu prin cinstita Fecioară Iustina. Și ca un păstor înțelent, din spinii șănăciunii ai înflorit ca o floare prea frumoasă. Și pe noi credincioși ne-ai umplut cu miresmele tămăduirilor și de razele minunilor tale. Întărește-ne ca să-ți cântăm ție. Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite! Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite. Minunată s-a arătat viața ta, Sfinte, ca din pruncie slujirii dolești ai fost închinat, dar cunoscând Domnul râvna ta după cunoașterea cea adevărată, ți-a descoperit ție printr-o Fecioară curată pe Hristos singurul adevărul, de care taină și pronie dumnezeiască, minunându-ne cu credință cântăm ție. Bucură-te, Cel ce ai înfrânt slujirea idolească, bucură-te, ce ai vădit înșelăciunea diavolească, bucură-te, că de cunoștința adevărului ai râvnit, bucură-te, Cel ce și-n păgânească cunoștință te-a arătat iscusit, bucură-te, Cel ce diavolești meșteșuguri și vrăjitorii ai cunoscut, bucură-te, că toate acestea mai apoi de o cară l-ai făcut. Bucură-te că poți să ne scapi de ispita diavolească, bucură-te că ne izbăvești de rătăcirile eretice, bucură-te că ne arăți calea spre adevăr, bucură-te că rugăciunile tale de tot răul ne scapă, bucură-te ajutorul celor înviforați, bucură-te că lumina ta tuturor o împarți, bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite! Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite! Cu meșteșugurile vrăjilor tale multe pagube și răutăți ai săvârșit la început, dar apoi la cunoștința adevărului venind ai răscumpărat vremea, aducând din rătăcire pe mulți la Hristos și învățându-i să cânte lui Dumnezeu Aleluia.
Cartagina, Antiohia și Egiptul te-au hrănit din pruncie cu cunoștința diavolească și cu spurcata învățătură a slujirii idolești, dar Domnul cu negrăita milostivirea sa, cea nebiruită de păcatele omenești, printr-o fecioară curată ți-a rânduit întoarcerea, pe care milostivire slăvindu-o ție celui ce te-ai învrednicit, au dobândiți cântăm. Bucură-te că Dumnezeu te-a întors de la păgânească slujire, bucură-te că așa ai cunoscut a sa milostivire, bucură-te, ți-aducem noi închinătorii lui Hristos, bucură-te căci întorcându-te pe mulți la Dumnezeu i-ai întors, bucură-te că și azi ești pildă vie celor rătăciți. Bucură-te că luminezi calea celor de resuri orbiți, bucură-te că păzești biserica oilor, cuvântătoare de rătăcire, bucură-te că o aperi pe ea de dosădire, bucură-te-ți cântăm ție cu milința, bucură-te izbăvitorule de vrăjmașul cel rău, bucură-te, tămăduitorule, al celor ce caută sprijinul tău, bucură-te, sfințite mucenice cipriane, pururea slăvite, bucură-te, sfinte mucenice cipriane, pururea slăvite. În chip minunat ți-a rânduit Dumnezeu întoarcerea de la slujirea păgânească, sfinte, ca mai întâi ales o fecioară curată cu numele Iustina, care prin propovăduirea diaconului Prailie, aflând taina întrupării lui Hristos și sfânta sa învățătură, de la păgânătate a venit la creștinească credință, învățându-se a slăvi pe Dumnezeu și a-i cânta lui Aleluia. Într-un pământ bun căzând sămânța propovăduirii lui Hristos, în inima Iustinei a adus mult rod, căci aceasta împreună cu părinții săi a venit la Hristos, slujindu-i lui în rugăciune, în post și în înfrânare, pe care lucru minunat văzându-l ne uimim, înțelegând în ce chip tainic o rânduiește Dumnezeu, întoarcerea celor aleși ai săi la lumină,
și cântăm ție celui ce de lungă-i vreme ți s-a pregătit cărare. Bucură-te că Domnul te-a cunoscut pe tine a fi vas ales. Bucură-te că mai întâi Iustina Fecioara cea curată pe calea Domnului a purces. Bucură-te că printr-însa ți s-a pregătit cărarea întoarcerii la Hristos. Bucură-te că Iustina întâi pe părinții săi de la păgâneasca slujire i-a întors. Bucură-te că Iustina mireasa aleasa lui Hristos s-a dovedit. Bucură-te că lui în poș și multe rugăciune i-a slujit. Bucură-te că sufletul ei s-a arătat pământ cu multă rodire. Bucură-te că ne-a învățat a ne închina ziditorului, nu lasa zidire. Bucură-te că și azi dați lumina celor îndoielnici. Bucură-te că la voi aleargă cei ce în credință se arată șovăielnici. Bucură-te și împreună cu Iustina roagă-te pentru noi. Bucură-te că prin rugăciunile voastre ne izbăvim din nevoi. Bucură-te, sfințite mucenice Cipriane, pururea slăvite. Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, pururea slăvite. Văzând râvna cea mare a Fecioarei către Hristos, că-și pe mulți începuse a-i întoarce de la păgânească slujire, curătorul de bine și al oamenilor, a pornit asupra, ai cumplit război al răutății, dar ea, întărindu-se cu semnul crucii, prin rugăciune zdrobea puterea diavolului, cântând lui Dumnezeu, aliluia! Iscusința a socotit vrăjmașul neamului omenesc, au abate pe Iustina de la calea mântuirii. Dar nu a priceput vicleanul că astfel lucra întoarcerea spre mântuire și spre dumnezeiasca slujire. Încă și altor vase ale lui Dumnezeu și cursă înșelătoare cu meșteșug întinse ei, prin tânărul Aglaie scolasticul voind, au vânat pe dânsa spre petrecerea cea în necurăție, dar întărită fiind de puterea lui Hristos, păzită a fost de toată spurcăciunea, pentru care și noi, uimiți de înțeleptele orânduiri ale lui Dumnezeu, grăim ție. Bucură-te că nimic nu au izbutit cursele diavolești asupra Fecioarei Cerii curate. Bucură-te că prin Aglaie scolasticul buna ta râvnă trebuia să se arate. Bucură-te că așa o rânduiește Dumnezeu cărările mântuirii.
Bucură-te că ne vezi pe noi, a fi tar și statornici la vremea ispitirii. Bucură-te că fecioară de uneltiri viclene nu s-a arăta ispitită. Bucură-te că prin darul cerescului ei mire de tot răul a fost păzită. Bucură-te că meșteșugitele curse nu au înșelat-o. Bucură-te că mielușaua lui Hristos, statornică buna s-a râvnă arătat-o. Bucură-te că pilda ei trebuie să ne stea înainte. Bucură-te, Sfinte, că ai prețuit curățenia ei cu minte. Bucură-te că prin ale voastre rugăciuni suntem apărați de multe ispite. Bucură-te și ale noastre rugăciuni fă-le înaintea Domnului bine primite. Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite. Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite. Neputând aglait nici cu ademeniri viclene și nici cu sila o atrage pe fecioara de la păzirea curățenii sale, a alergat la tine, Cipriane preaslăvite, care pe atunci erai cunoscut ca jertfitor idolesc și mare vrăjitor și fermecător, căci așa urânduise Dumnezeu taina întoarcerii tale la Hristos, de care negrăită înțelepciune noi, minunându-ne, cântare aducem Lui. Aliluia! Necurata puterea vrăjilor tale ai încercat atunci, Cipriane, ai ispitit curăția fecioarei Iustina, ca să o pleci pe ea spre dorirea cea aprinsă, spre necurăția lui Aglaind, și s-a tulburat sufletul curat al fecioarei de războiul pe care diavolul îl ridicase asupra ei, dar întărindu-se cu semnul crucii sfinte și cu puterea rugăciunii a biruit săgețile aprinse, cele pornite împotriva ei. De care lucru aflând, amar te-ai întristat, dar noi cântăm ție. Bucură-te, Cipriane, ca întristarea aceasta spre bucurie s-a arătat roditoare. Bucură-te că s-a păzit curăția neprihănitei fecioare. Bucură-te că s-a frânt boldul stanei prin cinstita cruce. Bucură-te că și azi rugăciunea ta biruită împotriva diavolului aduce. Bucură-te că și nouă credința Iustinei spre pildă ne stă înainte. Bucură-te că și ție însuți spre ajutor s-a făcut sfinte. Bucură-te că așa ai cunoscut amăgirea vrăjilor idolești,
Bucură-te că acum cu rugăciunile tale toată puterea celui rău biruiești. Bucură-te că pe voi, sfinților Ciprian și Justina, vă chemăm în ajutor. Bucură-te că v-ați făcut biruitori asupra tuturor rătăciților. Bucură-te că prin tine s-a vădit zădărnicia credințelor păgânești. Bucură-te că și azi farmece și de scântece ca spurcate vrăjitorii le vădești. Bucură-te, sfințite mucenice cipriane, ururea slăvite. Bucură-te, sfinte mucenice cipriane, ururea slăvite. Văzând biruindu-se meșteșugirea vrăjilor tale, cu puterea crucii ți-ai înnoit atacurile împotriva Fecioarei Justina, căci așa a voit Domnul ca să se vădească marea neputință și înșelăciunea uneltirilor diavolești și să se arate puterea numelui lui Hristos. Că-i văzând minunea, toți să lăudăm pe-l cântând, Aliluia! Aleluia! Smerindu-și trupul său cu postul și cu rugăciunea, cu haina aspră îmbrăcându-se, Justina a biruit atacurile pe care mai vârtos diavolul le pornise împotriva ei, iar el uneltind cu vicleșug ca și oarecând pe Eva să o amăgească, sub chipul unei femei venind, cu amăgitoare vorbe încerca să o ispitească, ca și cum ar fi voit să urmeze vieții și curăției ei. Dar acest chip de ademenire, înțelegându-l Justina, a biruit unele tirile lui, pentru care noi grăim. Bucură-te, Cipriane, că stăruind în prigonirea Fecioarei, ai vădit puterea rugii. Bucură-te că Fecioară nu s-a măgit de Duhul înșelăciunii. Bucură-te că prin stăruința ta în prigonire, ca și oarecând Pavel statornic te-a arătat. Bucură-te că statornicia ta în rău, îndelung iubitorul de oameni Dumnezeu a răbdat. Bucură-te că mai înainte a cunoscut Domnul că vei fi statornic și în credință. Bucură-te că-și ca și Pavel ai vădit ca cele rene le lucrai doar din neștiință. Bucură-te că prin Fecioara cea curată Hristos te-a luminat. Bucură-te că prin ea calea, adevărul și viața ai aflat. Bucură-te că și pe cei ce sunt într-un tunericul rătăcirii îi luminezi. Bucură-te că acum în lumina cerească te desfătezi. Bucură-te și ne întoarce pe noi din orice rătăcire. Bucură-te, scântăm ție căutând prin tine mântuire. Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane,
ururea slăvite. Bucură Sfinte mucenice Cipriane, ururea slăvite. Aflând ca prin acea vicleană uneltire nimic nu a sporit diavolul împotriva curăției Iustinei, ai voit să afli cu ce putere îl biruiește ea, zdrobind toate meșteșugurile lor, și ți s-a adeverit că nu poate diavolul nici a privi spre semnul crucii, că-și foc cel arde și departe îl gonește ea, este împotriva-i. Astfel ai început, o Cipriane, a înțelege puterea cu care se înarmează toți închinătorii crucii, când aduc ei cântarea de laudă, aleluia. Scârbit ai fost mai întâi, o Sfinte, când ai văzut că puterea vrăjilor diavolești, pe care le credeai învinse încă din pruncia ta, este biruită de o fecioară neputincioasă cu firea, dar apoi mintea ta cea doritoare de desăvârșită cunoaștere a început să se lumineze prin cunoștința adevărului, de care, bucurându-ne, îți cântăm ție. Bucură-te, vas primitor de adevărata lumina, bucură-te că ai venit la cunoștința adevărului printr-o fecioară creștină. Bucură-te, cel ce din pruncii ai dorit cunoașterea cea adevărată, bucură-te că astăzi demonii de frica ta tresată, bucură-te că ai înfrânt puterea cu care ei odinioară te-au supus, bucură-te că lumea de uneltirine diavolești e păzită, bucură-te că prin aceasta credința noastră e întărită. Bucură-te, curabie, ce-ai înfruntat marea cea înfiorată, bucură-te că lumina lui Hristos, ca un far în furtună, ți-ai fost arătată. Bucură-te că și pe noi, păcătoși, ne aduci la liman liniștit, bucură-te că pe mulți se smulgi din al patimilor noi n-ai izbutit. Bucură-te, sfințite mucenice Cipriane, pururea slăvite. Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, ururea slăvite. Voi să te amăgească diavolul cu uneltirile lui, ai scodit altă înșelăciune și mai vicleană, ca să vă amețească pe toți. S-a prefăcut luând chipul Iustinei și a intrat la glaind, acesta crezând că nălucirea e adevărată,
a strigat-o pe nume. Dar minune, numai la uzul numelui Fecioarei, nălucirea s-a risipit. Și noi, spăimântați fiind, cântăm lui Dumnezeu, Celui ce-a dat-o așa putere oamenilor, bineplăcuților, aleluia! Aleluia! Cu spaima cumplit, alergat, a glăit la tine, Cipriane, spunându-ți cele petrecute, iar tu rușinat, fiindcă se vedea zădărnicia și amăgirea vrăjilor tale, ai încercat nenumărate alte chipuri de asemănare, ca să-l poți face pe Aglait sau pe tine însuți, să vă puteți apropia de casa Iustinei. Dar fiind voi cu cuget necurat, nimic nu ați izbutit, căci însuși mirele cel ceresc păzea curăția prea-nțeleptei Fecioare, pentru care noi cu milință cântăm. Bucură-te că nu ai amăgit-o nici de cum pe Fecioara cea curată. Bucură-te că prin statornica Iustina multe taine s-au vădit. Bucură-te că mai întâi puterea diavolului a fi neputincioasă s-a dovedit. Bucură-te că puterea nebiruită a lui Hristos și al crucii sale s-a arătat. Bucură-te că ai cunoscut cum întărește Dumnezeu pe sfinții săi în chip minunat. Bucură-te că și azi credințele rătăcite din lume izgonești. Bucură-te și ne înarmează pe noi prin credința împotriva celui rău. Bucură-te și ne dă biruința împotriva diavolului nouă, celor ce chemăm numele Tău. Bucură-te și împreună cu Fecioara cea curată, scapă-ne de ispitele cele neașteptate. Bucură-te și cursele lui Veliar, sfarmele și fănile nouă arătate. Bucură-te, sfințite mucenice Cipriane, pururea slăvite! Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, pururea slăvite! Neizbutind nimic împotriva credinței celei neclintite a Iustinei și a curăției ei, prin încercarea de a o arunca în prăpastia iubirii de plăceri trupești, ai căutat a o supune pe dânsa prin ispitirile durerii, pornind asupra-i, ca și oarecând asupra lui Iov, mulțime de nenorociri, dar ea neîncetat rugându-se ca și David grăia, nu voi muri, ci vie voi fi și voi povesti lucrurile Domnului. Și pentru toate proaslăvea pe Dumnezeu cântându-i aleluia. Aleluia.
dar nu numai asupra ei, ci și asupra rudenilor ei. Și a toată cetatea, slobozind blestemul, ai adus-o, Cipriane, vătă mare, din mânia cea neîmblânzită și din rușina cea multă ce ți se făcuse, încât mulți cetățeni au mers la Iustina, voind a osili pe ea, să nu se mai împotrivească lui Aglaind, pentru a izbăvi cetatea de mulțimea vrăjilor tale. Dar ea nu prin soțire necurată, ci prin curate și fierbinți rugăciuni, a izbăvit pe toți de tot răul, bajocorind meșteșugurile vrăjitorești, pentru aceea cu toți văzând minunea lăudăm pe Dumnezeu și cântăm ție. Bucură-te că nici scoadele cele rele la rău nu au înduplecat-o. Bucură-te că Iustina s-a dovedit slujirii lui Hristos v-ați plecat. Bucură-te că mulți din aceia au cunoscut pe Hristos prin minunata ei tămăduire. Bucură-te că întreaga cetate a luat printr-o însă izbăvire. Bucură-te că mulți au venit atunci la credință. Bucură-te că tu însuți ai fost zdruncinat în întreaga ta ființă. Bucură-te că pentru a doua oară ai fost puternic cu tremurat. Bucură-te că încrederea în puterea vrăjilor tale ți s-a destrămat. Bucură-te că așa binevoit Dumnezeu prin minunata Fecioară ați lucrat mântuire. Bucură-te că ne înveți pe noi a răbda îndelung când suntem ispitiți. Bucură-te că ne întărești pe noi a rămâne în credință statornici și neclintiți. Bucură-te, sfințite mucenice Cipriane, pururea slăvite. Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, pururea slăvite. Rușinat fiind, Cipriane, de înfrângerea ce-ai suferit-o prin tânăra Fecioară, tu, cel mult învățat și scusit foarte în lucruri vrăjitorești și înștiințându-te că toate meșteșugurile viclene cu puterea crucii și cu numele lui Hristos au fost biruite, ți-ai venit într-o simțire și într-o cunoștință adevărului și ai început a dosădi pe demoni, slăvind pe Dumnezeu și cântându-i lui Aleluia. Văzând că te-ai trezit din somnul și întunericul neștiinței și cu mânie sfântă locărăști, acum și pe tine, slujitorul idolești, închinări și al diavoleștilor meșteșuguri vrăjitorești, ca să te piardă s-a pornit diavolul cu putere multă, încercând să te ucidă și neavând tu niciun ajutor de la nimeni,
să te izbăvească. Ți-a adus aminte de semnul crucii, prin care se împotriva Iustina și chemând numele lui Hristos, ai biruit puterea diavolului. De care lucru prea minunat, cu tremurat fiind, cântăm ție. Bucură-te, Cipriane, ca prin Fecioara Iustina ai venit la chemarea numelui lui Hristos. Bucură-te că într-o numele lui ai zdrobit pe diavolul ce se pornise împotriva ta mai vârtos. Bucură-te că ai aflat lumina cea adevărată, bucură-te împreună cu Fecioara cea curată, bucură-te că spre spurcata soțire n-ai putut să o pleci. Bucură-te că în lumina lui Hristos acum împreună cu ea petreci. Bucură-te și ne întărește și pe noi în chemarea numelui lui Hristos. Bucură-te că ni l-ai arătat nouă a fi dar prea luminos. Bucură-te că și prin tine a sporit biserica cea biruitoare. Bucură-te că te-a câștigat la credință Iustina, cea curată ca o floare. Bucură-te și ne învață și pe noi a păzi curăția. Bucură-te și izbăvește din nevoi pe cei ce iubesc fecioria. Bucură-te, sfințite mucenice Cipriane, pururea slăvite, bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, slăvite. Arzându-ți toate cărțile tale cele vrăjitorești înaintea credincioșilor, ai alergat la episcopul creștinesc cerându-i lui să te unească prin botez cu Dumnezeul Iustinei și având tu inima înfrântă și cu multă plângere pentru toate relele ce le-ai făptuit în viața ta de până atunci, primit ai fost în turma lui Hristos, căci a cunoscut episcopul buna ta răvnire și precum te-ai arătat odinioară grabnic la rău, te-ai dovedit apoi aprigrâvnitor și slujitor vrednic al Dumnezeului celui adevărat, neîncetând ai aduce lui neîncetat cântarea Aliluia. Mare usârvie ai alergat, Cipriane, pe calea cea strântă și anevoioasă, după ce ai aflat că Hristos este calea cea adevărată, dorind să răscumperi vremea petrecută în spurcată slujire idolească și totdeauna plângând pentru faptele cele rele de mai înainte. Drept aceea ai mers din putere în putere și din bunătate în bunătate, încât de grab te-ai învrednicit a primi nu numai botezul, ci ai pășit din treaptă în treaptă până la cinstea de episcop,
păstorind cu râvna turma lui Hristos, iar pe Fecioara Iustina, diaconița și igumenie într-o mănăstire de fecioare ai făcut-o, pe care cinstită înălțare văzându-o, cu bucurie cântăm ție. Bucură-te, Cipriane, că așa răsplătește Dumnezeu inima curată. Bucură-te că a cunoscut Dumnezeu râvna ta după cunoștința cea adevărată. Bucură-te că așa miluiește Dumnezeu pe cei ce îndelungi ispitiri suferă. Bucură-te că așa te-ai arătat arhiereu preasfințit. Bucură-te că și pe Iustina vrednica diaconiță slujirii lui Hristos ai înălțat-o. Bucură-te că ai igumenie și povățitoare și altor fecioare ai dat-o. Bucură-te că ai păstorit turma lui Hristos cu multă râvnă și silire. Bucură-te că și noi alergăm la tine ca la un adevărat pastor cu multă dorire. Bucură-te și ne povățuiește pe noi pe calea mântuirii. Bucură-te și fii lângă noi mereu în ceasul ispitirii. Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite. Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, pururea slăvite. Prin râvna ta și a fecioarelor celor curate, povățuite de înțeleapta Iustina, se deșertă slujirea idolească, iar slava lui Hristos se înmulțea. O viață ca aceasta a ta și sârguința cea pentru slujirea lui Hristos și pentru mângâierea sufletelor omenești, văzându-o diavolul, scrâșnea împotriva, zvoind cu orice echip să te piardă, însă nu știa pierzătorul că o și mai mare și nepieritoare slavă îți pregătea și sălășluire cu cetele sfinților, ca împreună cu ei pururea să cânți lui Dumnezeu cântarea Aliluia. Neștiind pierzătorul în ce chip să te piardă, căci se temea de puterea crucii, a îndemnat pe păgân să te clevetească înaintea igemonului, că ai părăsit păgânească închinare și slujire idolească, venind la creștinească închinarea lui Hristos, și că pe mulți depărtezi de la spurcata slujire la idoli, sporind turma lui Hristos. Acestea auzind igemonul și neputând a te opri prin cuvinte meșteșugite, te-a dat la muncire cumplită împreună cu Fecioara Iustina. Iar voi, toate răbdându-le și neplecându-vă la închinarea idolească,
Igemonul a poruncit să vă ucidă pe voi prin tăiere de sabie. Iar împreună cu voi s-a învrednicit de cununa mucenicească și Evlaviosul creștin Teoctist, care, văzând moartea voastră cea nevinovată, a mărturisit și el pe Hristos, pentru aceea laude ca acestea aduce ție. Bucură-te că te-ai învrednicit a fi alături mei lui Hristos, păstor nebiruit. Bucură-te că și Iustina Fecioara, nevoindu-se alături de tine, s-a sfințit. Bucură-te că de vicleanul Igemon n-ați fost amăgiți. Bucură-te că v-ați arătat mărturisitori ai lui Hristos neclintiți. Bucură-te că astfel de cunună mucenicească ați fost învredniciți. Bucură-te că acum prin sfintele tale moaște multe tămăduiri se dăruiesc. Bucură-te că râuri de daruri se revarsă celor ce te cinstesc. Bucură-te că și noi cu mare credință la tine năzuim. Bucură-te că prin ale tale sfinte moaște ajutor și mântuire nădăjduim. Bucură-te și te roagă pentru noi împreună cu Sfânta Iustina și Sfântul Teoctist. Bucură-te și primește de la noi jertfă de laudă acest merit acatist. Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, ururea slăvite! Bucură-te, Sfinte Mucenice Cipriane, ururea slăvite! Preasfințită Cipriane, ierarhul cel cinstit al lui Dumnezeu, nevoitorule prea tare, împreună cu Sfânta Muceniță Iustina și Sfântul Mucenic Teoctist, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru cei ce pururea te cinstesc. Și cu cântări măresc sfântă pomenirea ta și cu rugăciunile tale îmblânzește pe Stăpânul Hristos pentru toți mijlocind iertare de greșeale și zbăvire de toate cursele și ispitirile diavolești, ca mântuindu-ne să-i cântăm împreună cu tine în veci nesfârșiți cântarea îngerească. Aleluia, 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 aleluia. Preasfințită Cipriane, ierarhul cel cinstit al lui Dumnezeu, nevoitorule prea tare, împreună cu Sfânta Muceniță Iustina și Sfântul Mucenic Teoctist, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru cei ce pururea te cinstesc. Și cu cântări măresc sfântă pomenirea ta și cu rugăciunile tale îmblânzește pe Stăpânul Hristos
pentru toți mijlocii de iertare de greșeale și zbăvire de toate cursele și ispitirile diavolești, ca mântuindu-ne să cântăm împreună cu tine în veci nesfârșiți, cântarea îngerească. Aliluia, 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 aliluia. O, preasfințită Cipriane, ierarhul cel cinstit al lui Dumnezeu, nevoitorule preatare, împreună cu sfânta muceniță Iustina și sfântul mucenic Teoctist, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru cei ce pururea te cinstesc și cu cântări măresc sfântă pomenirea ta și cu rugăciunile tale îmblânzește pe Stăpânul Hristos pentru toți mijlocii de iertare de greșeale și zbăvire de toate cursele și ispitirile diavolești, ca mântuindu-ne să-i cântăm împreună cu tine în veci nesfârșiți, cântarea îngerească. Aliluia, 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 aliluia. Minunată s-a arătat viața ta, Sfinte, ca din pruncie slujirii dolești ai fost închinat, dar cunoscând Domnul râvna ta după cunoașterea cea adevărată, ți-a descoperit ție printr-o fecioară curată pe Hristos singurul adevărul, de care taină și pronie dumnezeiască, minunându-ne, cu credință cântăm ție. Bucură-te, cel ce ai înfrânt slujirea idolească, bucură-te, ce ai vădit înșelăciunea diavolească, bucură-te, că de cunoștința adevărului ai râvnit. Bucură-te, cel ce și în păgânească cunoștință te-a arătat iscusit. Bucură-te, cel ce diavolești, meșteșuguri și vrăjitorii ai cunoscut. Bucură-te, că toate acestea mai apoi de o cară l-ai făcut. Bucură-te că poți să ne scapi de ispita diavolească, bucură-te că ne izbăvești de rătăcirile eretice, bucură-te că ne arăți calea spre adevăr, bucură-te că rugăciunile tale de tot răul ne scapă. Bucură-te ajutorul celor învifurați, bucură-te că lumina ta tuturor o împarți. Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, pururea slăvite. Bucură-te, sfinte mucenice Cipriane, pururea
slăvite. Cel ce mai înainte ai fost învățător răutății și te-ai arătat arhiereu prin cinstita Fecioară Iustina, și ca un păstor înțelept din spinii șănăciunii ai înflorit ca o floare prea frumoasă, și pe noi credincioșii ne-ai umplut cu miresmele tămăduirilor și de razele minunilor tale. Întărește-ne ca să scântăm ție. Bucură-te, Sfinte Mucenice Ciprianene, pururea slăvite. Bucură Sfinte Mucenice Cipriane, ururea slăvite.